prea rapid, da, prea furios. Eu merg cu Dacia, iar tu pe jos, da, prea rapid, da, prea furios. Rămâi prost când apăs pe nos. Iei tramvaiul până acasă obosit de la servici. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Nu ai bani de altceva, așa că nu te complici. Hai zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Ajungi în fața blocului, dar nu-i nimeni aici. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Mă vezi cu Dacia când trec și încep să te oblici. Zi ce o să faci tu, rămâi ca prost tu. Pe volan scria Dacia, greu pe Renault. Dar l-am schimbat, am pus BMW, M3 că face mai mult. I-am pus pragul spoiler și de-alea ca la NFS. Și la tobare m-am plătit ca să și fluiere. Ce-ține strălucesc direct în ochiul tău. Ai văzut că am și spinere și ai rămas tablou. Pe luneta mea stă semnul de la Nike bine lipit. Iar sub la autograful lui Adrian puțin mai mic. Uselez de calitate, imitație de piele. Băiele imprimate, femei cu ale bani mărgele. Am comandat o oglindă din aur retrovizoare ca să văd mai bine atunci când bag cu spatele în parcare. Am antrenat de ea brăduți, zaruri și CD-uri. Două cruci, poza lui Nicu, guță și alte suveniruri. Iar atunci când stau la stop, scot foarte des ca pe geam să-mi dau cu gel pe freza de gigolo italian. Am ajuns în fața ta și ți-am luat locul de parcare. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Vrei să-mi zici ceva, dar ai văzut că am neoane. Hai zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Când mi pui mașina din buton, alarma face bip. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Mă îndepărtez încet, iar tu rămâi uimit. Zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Instalația audio este de primă mână. A început tot de pe un BMW acum vreo săptămână. Tot setul în afară de boxa din stânga spate. Nu-i nimic, mă duc mâine talcioc și cumpăr încă 7. Subwooferea mă duc să descrie ceva mai veche. Cu ea repar subwooferele, dar după ureche. Când deschizi capota, dai de un motor de 1.8 și cilindri 4 prisme și un tetraedru sport. Cu 88 de kW, nu este de glumit. Demarez 50 de cai putere și tu ești burlit. Cu papucu apăs accelerația și bag a treia. Am ajuns la 40 la oră, întrepridează cheia. Ambalez motorul mult și bine, ca plătomba spartă să se audă tare și lumea să zică că ai tunată. Geamurile-ți vom muri toate, se box cu spray. Acum cu ele închise nu mai poți să vezi de vrei. Mă deplasez cu viteză de croazieră pe maghiero. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Am caz cu fonanda la maxim pănic cu paleru. Hai zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Când ajung în fața clubului, femeile se uită. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Cum mă dau jos din mașină, îmbrăcat numai de firmă. Zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Am fără cu țenul în argon și alte gazerări pe capotă. Am becuri luminat și proiectoare de comunitate. Am chiar și probe de pisică. Asta făruri de luminează pe o arie mică. Pe bagaj am și computer pentru un 4 inter. Mă joc cu el staționând, mai super și solitere. Sunt în friger, parametron de zi de zi. Nu am bani să fac unul și bag de 50.000. Am ajuns la semafor să primul în un Matiz. Și îi fac un semn să ne dăm șoferul de prin Patrice. Se face că nu mă observă ce atunci dar eu nu mă las, mă uit la el și claxonez la dracu. În sfârșit ne să mergem numai din schimb de privire. Dar atunci se pune verde și nu e timp de gândire. Dau să plec, dar dintr-o dată mi se oprește motorul. În jur că sunt eu de vină când gol este rezervorul. Vezi cu tovară și mașină suntem smei. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Te uiți la noi invidios că suntem niște grei. Hai zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Am plecat cu scăstă lângă tine, te-am lăsat în cum. Spune ce o să faci tu, faci pe prost tu. Sunt Barosanul number one, să știi-ți cel mai bun. Zi ce o să faci tu, faci pe prost tu. Got a 1037, Orange, Wayne County. Suspect last seen on foot.